Autobiografie. Din stele am venit și merg în stele, dar în mine s-a întâlnit și rău și bine. Un ghem de încurcate fire, în august m-am născut și știu că sunt pământ, dar nu pustiu. Sunt lutul ce doinesc în străchini și joc în holdele ce sunt îmbrățișate cu stejarii. Și morții din acest preasfânt pământ mai sunt o tainică chemare, de roși maci din grâu, de tril de ciocârlie cu avânt, amestecate la oaltă, cu cântecul de fluier, asta sunt. Mai sunt un scâncet de copil, care străbat în lung și în lat, Ardealul și Moldova, Dobrogea, toată zarea, până în Banat, o țară mare românească, o singură suflare latinească. Compusă de Hapciuc Dumitru, din Marginea, județul Suceava. Publicat post mortem.